România poate juca un rol hotărâtor în regiunea Mării Negre în plin război în Ucraina. O spun doi dintre cei mai importanți comandanți supremi pe care i-au avut forțele aliate NATO din Europa. Cei doi generali americani au vorbit pentru Digi24 despre viitorul relației dintre țara noastră și noua administrație de la Washington și au lăudat România, pe care au numit-o Sparta Europei. De altfel, unul dintre acești generali a și lansat împreună cu președintele Nawaf Salameh Family Office o platformă destinată consolidării relațiilor româno-americane. Se numește American-Romanian Business Roundtable și își propune intensificarea cooperării economice și strategice în domeniul apărării. Domnule Nawaf, suntem în a doua administrație a lui Donald Trump, un moment așteptat îndelung pentru multe domenii importante de activitate. Trăim vremuri destul de tensionate în care vrem să știm clar o traiectorie pe care o va urma atât Europa cât și România, dar desigur în relație strânsă cu partenerul nostru strategic, Statele Unite. Ce înseamnă asta sau cum se uită investitorii către această nouă numire și care sunt, nu știu, speranțele, așteptările? Mulțumesc pentru invitație și bună seara. Eu cred că oamenii de afaceri strategici se uită de ea foarte bucuroși. Cred că deja se deschid multe secte șampane la nivel global. Oameni de afaceri nestrategici care se gândesc numai la momentul o să aibă mari probleme. Deci acum s-a schimbat era, trecem la o schimbare radicală la nivel global, a pornit din America, în care ne apucăm să construim afaceri strategice, în care vor ține pentru a doua și a treia și a patra generație, vor fi legate statele între ele, nu prin persoane, prin instituții, și oameni de afaceri din statele cu România, aici de cazul nostru, vor colabora și vor construi mari afaceri. Deci nu mai suntem la partea asta prea mult politică, prea mult vorbe, trecem la fapte. Trump, administrația Trump și Trump ca președinte e omul faptelor și nu omul vorbelor. Cum faceți asta concret? Păi noi am pus, eu un proiect la care lucrez de ani de zile, am făcut această platformă în care va facilita cu cost zero oameni de afaceri strategici, în care vor lega cei care din România, dacă vor să facă afaceri în România, sau cei din America care vor să facă în România, îi pun la dispoziție tot ce se poate, ca să poate să se întâmplă interesul lor. Nu vorbim de trading, vorbim de chestii strategice. Deci orice proiect strategic care o să-l vrea un om de afaceri în America să-l ducă în România va fi ajutat, sau invers de România în America. Noi astăzi suntem pe mai multe sectoare, cele strategice, vorbim de energie și aici eu sunt în calitate în care o reprezint în domeniul energiei și vorbim despre gaz, despre partea asta petrolieră, care noi nu mai vrem să luăm de la ruși, direct sau indirect, vrem să luăm de la americani. Sunt în discuție de a încheia niște contracte cu valori de foarte multe miliarde. Partea a doua este partea defense. Noi ne gândim pentru multe joint venture pe producție, ca să ne asigurăm, mai ales că actuala administrație dorește să ridice procentul de la 2,5 la 5. Asta înseamnă că e nevoie de o industrie foarte, foarte bine pus la punct în România, ca să putem noi, tot 5% să fie made în România, în joint venture cu parteneri americani și, de ce nu, și regional. Există în alte țări, cum e în Polonia, cum e în Cehia. De ce nu să fie și la noi, la România, în loc să fie mici fabrici cu gândiri învechite, și vom pune la punct acest joint venture și sper că noi să reușim procentul de 5% și din Europa, să luăm o mare parte din el și să nu mai ne dicteze alte țări europene să luăm de la ei, că nu vă băgăm în Schengen sau nu în alta. Noi, România, gata, suntem în Schengen, suntem în NATO, nu mai avem nicio datorie, doar de față lui Dumnezeu. Și mergem înainte. I want to ask you, General Jones, how do you see in this new Trump administration the future of Romania and US, considering that both of you helped Romania to have the Veselu Shield and Mihail Kogălnicianu base in nearby Constanța? How is the future looking? Well, I'm very optimistic about our future, and it's something that
I've been very proud to be associated with for a number of years. My first visit to Romania was in 1993 when I was a one-star general, and I had the pleasure of visiting Constanța and working with my Romanian counterparts to help develop a Romanian Marine Corps-like force. And I subsequently became the commanding general of the 2nd Marine Division in North Carolina, and we had Romanian military come to visit us and train with us, and that was the beginning of a warm relationship with Romania, which has always been a tremendous ally and friend of the United States, and I'm delighted to be able to be very optimistic about the future in this administration. Unfortunately, the defense of Europe is now a topic that is relevant and necessary to discuss. We had hoped that at the end of the Cold War that we wouldn't have to talk about that again, but unfortunately we do. And Mr. Vladimir Putin has proven that by his actions in Ukraine and the threat that he poses to the rest of Europe as well, across many different domains. But I think that in the Trump administration, you're going to see a very focused effort that the relationships with NATO are going to be enhanced. NATO has really come a long way since I was there. General Wolters had the most recent SACEUR, but under his watch and the last 2 or 3 SACEURs, the transformation that we've seen in NATO has been fantastic. And so the opportunity for us as now retired generals, but to continue to work on the very important relationship between Black Sea countries and the Baltic states, which is the new line for the defense of Europe, is a great honor and something we take very seriously. So I'm very optimistic about the future, particularly the bilateral future between the U.S. and Romania. And General Wolters, it's very important to understand, and especially for Romanians to understand what's going to happen, because Mr. Nawaf Salameh said about this strategic partnership and defense, and economically speaking, when we talk about reconstruction of Ukraine, because it's going to happen someday, and how things are going to work in this direction. Well, the one thing I do know is you could not pick a better nation to lead from the front than Romania. It is often referred to by those of us in the United States military as the Sparta of Europe. Your military members, your government, your civilians have a tendency to be very, very transparent, very, very legitimate, and they've always been willing to lead from the front. And my relationship with so many members of your nation in the military, in government, and civilian has been very, very strong. And there could not be a better nation to secure its Western entities than in Romania. So we are very excited about the future. The relationship with our government and your government, the relationship with the U.S. military and your militaries has been strong, and it remains very, very strong, all the way from the families to the leaders of government. So we're incredibly excited about the future. I share General Jones' enthusiasm for what will take place. I do know that there could not be a better nation as a leader in the region than Romania.